Salutare, prieteni! Astăzi vreau să vă prezint comportarea motorului 1.6 TGDI la prima pornire a zilei și evoluția consumului afișat de computerul de bord în primii 5 km parcurși. Modul setat este Comfort. Imediat după pornire, turația se stabilizează undeva pe la 1500 rotații pe minut, o turație destul de mare în opinia mea, și coboară la 1200 de rotații pe minut după un timp care depinde de temperatura exterioară și implicit temperatura inițială a motorului. În cazul nostru, la 5 grade Celsius durează aproape un minut. Vara, la 25 de grade, scade la 35 de secunde. Este interesant de observat scăderea de turație la 1000 rotații pe minut la cuplarea cutiei de viteze în reverse sau drive și revenirea la 1200 la trecerea în neutral fără a mișca mașina din loc. Prima afișare a consumului mediu apare la 0,3 km. Este posibil ca valoarea calculată să fie corectă, dar are darul de a te speria. Nu poți accepta ușor că mașina ta consumă 46,9 litri la 100 de kilometri. Cred că nu era dificil să fie calculat consumul în litri pe oră atunci când mașina e staționată și să fie aplicat un algoritm inteligent pentru afișarea consumului combinat, care să atenueze valorile inițiale uriașe. Din acest moment, consumul scade continuu pe o distanță destul de mare. Observați o valoare de 24,6 litri la 100 de kilometri după parcurgerea primului kilometru. Ajungem la 2 km și consumul este de 18 litri la 100 de kilometri. Vă rog să fiți atenți la temperatura motorului, care începe să se apropie de temperatura de regim. La 3 km, media a ajuns la 16,2 litri la 100 de kilometri. După aproximativ 7 minute și 30 de secunde de la pornirea motorului, temperatura ajunge în sfârșit la 80 de grade. Am parcurs 4 km deja și avem afișat un consum de 14,1 litri la 100 de kilometri, care începe să fie rezonabil. Pentru orice oraș în afară de capitală, consider că media drumurilor urbane se înscrie într-un interval de 3-5 km, așa că opresc înregistrarea la 5 km cu un consum mediu de 12,8 litri la 100 de km. Este mult? Este acceptabil? Este normal acest consum afișat? Rămâne să judecați singuri. Pe curând!